take me down, spin me around, you got me running all the lights. Simona Trașca a fost la un pas să fie violată. Bomba sexy a fost urmărită de un manelist care se pare că i-a pus gând rău blondinei. Dani Mocanu ar face orice să o aducă în brațele lui. Confruntarea finală în această seară la Răi de Buni. Bună seara, bine v-am regăsit la Răi de Buni. Când credea că în viața ei curge lapte și miere, e bine, parcă e un michiduț acolo, un încornorat care vrea să degeaba, îi strice nu. Apele. Anul mai ales anul ăsta urmează să se mărite, e îndrăgostită, el e îndrăgostit de ea, omul e mai tânăr, frumos, băiat cu minte, însă, repet, ăla cu coadă și cu coarne vrea cu tot din adinsul să îi curme fericirea. Hai să vedem ce s-a întâmplat la ziua Simonei Trașca și după aceea o să trecem la subiectul prezenței tale aici. Bună seara, Simona! Bună seara! Materialul de la ziua ei. Rău. Deja spuneam la lume că ai fost acum două săptămâni la Pitești și ai fost moartă de beat în club la, Angi. Stai-mă puțin că mă enervez, am fost eu la Pitești acum două săptămâni și să mă rușucă, eu am fost săptămâni. Nu e rușine, nu e rușine, ce ai făcut? Păi dacă, Gaci, că mi-a stat două săptămâni cu mine în casă, cum îmi zine să-mi strigi relația, dar degeaba. Nu mă să strigi relația, că tu nu ai o relație. Poate te mai crede, dar el n-are cum, pentru că știe că a stat cu mine în casă. Eu zic ce am înțeles din tot filmul ăsta. E hărțuire sau nu? E, nu știu ce a urmărit el. Din moment ce a luat și cameramanul după el, că faza aia de la baie, el știa de ea, eu nu știam. Probabil s-a aștepta să, nu știu ce să... Ce căuta, celebritate? E, oare, nu știu, pe ce, n-apare și fără mine, ce treabă are? Nu știu, eu știu ce are. Probabil nu-i place să vadă oamenii fericiți și îndrăgostiți și s-a gândit el să-mi trece relația. Sau nu știu ce. La telefon este și cel care pare a o hărțui în aceste imagini pe Simona Trașca. Bună seara, Dani Mocanu. Da, bună seara. Bună seara. Ce? Simona nu înțelege. Spune că
Ai mințit că am fost în Pitești, știi foarte clar că acel club este închis. Am primit foarte multe mesaje pe Facebook, pentru că nu știu despre ce club era vorba, că tu l-ai menționat. N-am fost niciodată acolo, însă am primit mesaje că clubul ăla oricum e închis de mult. Deci dacă vrei să minți... Da, mă, nu, am greșit eu clubul, nu la ăla mă refeream. Ai greșit clubul, acum că nu îi merge treaba, a greșit clubul. Păi, oricum, cum facem? Că eu eram în casă cu iubitul meu când ai zis tu că eu eram... Da, mă, cum oricum vreau să închid subiectul ăsta cu tine, că nu am nimic de... te face cu tine și ți-am zis, dacă am băut și eu un pahar, două, trei acolo, așa este, de păi parte, asta nu înseamnă eu. Că am vrut eu să strip ție căsnicia, înțelegi? Zic. Bun, dar, iertați-mă, dar hărțuirea sexuală nu ține cont de alcoolemie. Când e hărțuire, e hărțuire. Alcoolemia nu este o chestiune care te scutește de această acuzație. Ce acuzație? Nu te-am înțeles. Păi nu! În instanță, un om băut în stare de ebrietate, da, care hărțuiește o femeie, nu-i să iartă fapta pentru că era băut. Asta nu e o scuză. Dar nu a hărțuit nimeni pe nimeni, frate. Pur și simplu am băut un pahar, două, trei. Iertați-mă, nu ne cunoaștem și nici nu am făcut aceleași școli împreună. Frate, o fi cine, pe cine cunoașteți dumneavoastră, dar deocamdată nu am ajuns la relația în care să ne numim frate. Mulțumesc. Da. Vă ascult. Ți-am zis și îți repet încă o dată, n-a hărțuit nimeni pe nimeni. Dar cu cine vorbesc? Tu cine ești? Vorbiți cu mine? Cum? Vorbiți cu mine? Da, cu cine vorbesc eu acum? Sunt un băiat care a intrat în emisiunea asta și că nu exista prezentator și m-au rugat pe mine să prezint în seara asta emisiunea. Iertați-mă, dar sunt la prima experiență de acest gen. Hai mă, vere, mă, du-te, mă, dai și lasă-mă că am treabă în seara de zi. Pe bune? Păi, pe bune? Nu cunosc acest personaj. Știu că e mai vulcanic. Face milioane de vizualizări pe YouTube. Știu că există o anumită zonă acestei românii care îl consideră idol, șmecher. Să știi că Puști îl simpatizează, uite, Gașca lui Fimiu îl simpatizează, adică are niște melodii, nu știu, nu sunt tocmai genul meu, pentru că mă rog, nu sunt genul meu, dar eu n-am avut nimic de împărțit cu el. Eu nu am o problemă cu manelele, dar eu când spun manele, spun Vali Vigelie, Adi Minune. Vali Vigelie este preferatul meu în acest domeniu, adică... Atunci, haideți să nu intrăm prima oară în direct la o emisiune, mai întrebăm și cu cine vorbim și ne mai și apelăm frate. Bun. Omul ăsta era în stare de ebrietate, da? Da, și nu știu ce... Da, așa e el, așa, nu știu. Nu știu ce să zic. Dar ți-a dat mesaje, a încercat într-un... Cum să-mi dea mesaje? Că nu... N-am vorbit niciodată la telefon, nu are numărul meu de telefon, nici păi, o palmă. Cum a intrat cu tine în tine, auzi? A venit la ziua mea... A venit la ziua mea să cânte și nu a cântat până la urmă, că a băut și n-a mai cântat. S-a distrat pe acolo, după care, nu știu... Dar cine l-a chemat la ziua ta? Cine mi-a organizat. Ah, am înțeles. Da, a chemat niște artiști, okay. L-a chemat și pe el să cânte pentru că veneau prieteni de-al... Da, la telefon este din nou domnul Dani Mocanu. Bună seara! Salut, bună seara. Ați aflat între timp cu cine... Dar când te-am, auzi, scuză-mă, când te-am întrebat cine ești, nu puteai să te prezinti, să spui că ești cine ești? Iertați-mă, în momentul în care intrați într-o emisiune, bănuiesc că știți cu cine aveți de a face. Vi s-a făcut invitația din partea... Dar de unde să știi cu cine am de a face? Eu acum sunt în mașină, pe drum, nu mă iau... Da, știu, dumneavoastră sunteți foarte celebru și probabil aveți nevoie... Data viitoare o să vă dau o carte de vizită. Dar până atunci aș vrea să vorbim despre, în funcția mea de moderator al emisiunii, că nu contează cu cine vorbiți, chiar nu contează. Păi nu, dar te-am vorbiți. Întrebat cine ești, trebuie să-mi răspund frumos, nu să-mi spui că tu n-am făcut acea școală. Dumneavoastră, în emisiunea mea, nu mă întrebați pe mine cine sunt, atâta vreme cât prezint această emisiune și în momentul în care vi s-a făcut invitația în această emisiune, bănuiesc că vi s-a spus despre ce este vorba. Păi și dacă eu te-am întrebat frumos ca un simplu om, trebuie să răspund și tu frumos. Da, domnule, sunt cine sunt? De unde să știu cine e prezentatorul la emisiunea cu tare?
Așa cum eu, înainte de a începe această emisiune, m-am documentat să văd cine este Dani Mocanu, așa bănuiesc că și dumneavoastră nu intrați aiurea într-o emisiune fără să știți cu cine aveți de-a face, cu cine vorbiți. Nu e adevărat, domnule Dani Mocanu, putem să ne întoarcem la subiectul discuției? Nu eu sunt subiectul acestei emisiuni, eu sunt doar moderatorul. Bine, zi. Ok, și aș vrea să lăsăm deoparte aceste apelative gen frate, vere și așa mai, atâta vreme când nu ne cunoaștem. Așa, zi. Ok. Mulțumesc pentru buna creștere și pentru înțelegere și pentru bune maniere. Așa. Am văzut imaginile astea în care pare că dumneavoastră o hărțuiți pe Simona Trașcă. Ați intrat cu o cameră de filmat peste ea în baie. Care era intenția dumneavoastră? S-o pup. Unde? La păsărică. În baie. La păsărică, mă. Vă rog frumos să țineți cont că sunteți la o oră la care limbajul ăsta nu este permis în direct la televizor. Așa. Nu așa. Eu sunt polițist. Atâta vreme cât eu vorbesc politicos cu dumneavoastră, cer în schimb aceeași politețe și bună creștere. Nu ne cunoaștem, n-am împărțit pâine cu Sana împreună, n-am făcut aceleași școli. Aș vrea doar... Dacă ați acceptat să intrați în direct în această emisiune... Dacă ați acceptat să intrați în direct în această emisiune, aș vrea să-mi răspundeți la întrebările pe care vi le adresez. Din păcate, colegii mei au fost nevoiți să îi taie legătura acestui personaj, pentru că ajunsese să înjure la telefon. Dar ce cu băiatul ăsta? Adică de unde și până unde ajunge la ziua ta? Bine, eu cred că e și greșeala ta. Atâta vreme cât chemi, accept să vină oricine la ziua ta, asta spune multe și despre tine, nu numai despre el. Mihai, eu nu am de unde să știu cum reacționează omul. L-am mai văzut și în alte dăzi de vreo 2-3 ori la capatul în emisiune. Să rămână bună, la revedere, a fost foarte respectuos. Eu n-am avut nimic de împărțit. Și vorba aia. Spune cu cine te însoțești ca să spun cine ești. Nu, eu să știi că dacă un om vine la mine și îmi vorbește frumos, eu îi răspund frumos. Ar trebui să fii mai selectivă în ceea ce privește prieteni. Nu știu că ai prietene foarte... El nu-mi este prieten, stai puțin să ne înțelegem. Este pur și simplu... Bun. Hai să ne întoarcem după pauză și vedem ce mai facem. Te rog să nu mai spui că o să pleci spre Marea Albastră și că fereastra ta este mai mult decât un drum spre cer. Vrei să râzi cu lacrimi? Atunci nu rata cea mai tare parodie din toate timpurile, în această seară la Răi de Buni.